Salutare, bine v-am găsit în acest clip. O să vă prezint câteva mănuși din gama Body Geometry a celor de la Specialized. Sunt mănuși gândite în special pentru cei care au probleme cu furnicăturile în palme, în mâini, celor cărora le amorțesc degetele, iar în acest sens cei de la Specialized au dezvoltat două produse distincte și voi începe cu mănușile Body Geometry Gel. Acestea au rolul de a nu pune presiune pe nervul ulnar, acela care este responsabil pentru amorțirea degetelor, iar în acest sens vin cu o construcție specială cu gel, care se poate revedea aici la baza palmei și de asemenea aici, în dreptul bazei degetelor. În acest fel și cu ajutorul acestei construcții nu se mai exercită atât de multă presiune pe nervul ulnar, prin urmare dispar acele furnicături sau amorțeli. Aceeași structură o putem regăsi poate într-o formă ușor diferită la toate celelalte modele din gamă. Iată, la acest model fără degete, aceasta este chiar mai pronunțată. Dacă privim un pic din lateral, se poate observa cât de groasă este această zonă de gel, iar ca ultim exemplu avem pe acestea tot niște mănuși fără degete. Acestea sunt pentru femei, după cum se poate observa, sunt mai mici. Și continuăm cu mănușile din gama Body Geometry Grail, care se disting de cele cu gel printr-o construcție diferită. Acestea, după cum se poate lezne observa aici, au acest pad în centrul palmei, menținând astfel forma naturală a palmei și de asemenea reducând din furnicături sau amorțeli. Pentru că toți suntem construiți diferit, este nevoie și de soluții diferite, de aceea aceste mănuși din gama Body Geometry Grail sunt diferite din punct de vedere al construcției de modelul Body Geometry Gel. Și acestea pot fi achiziționate în varianta fără degete, varianta pentru bărbați și de asemenea în varianta pentru femei. Se poate observa că sunt mai mici, dar cu aceeași construcție pe centrul palmei. Nu în ultimul rând, încă un exemplu, un model tot pentru femei, dar de data aceasta fără degete. Mănușile se simt extrem de comod, bineînțeles sunt foarte ușor de fixat și cred că merită să dați o fugă la Click for Sport pentru a le proba. Eu zic că merită, mai ales dacă aveți astfel de probleme cu degetele care vă amorțesc. Vă mulțumesc că ați urmărit această prezentare. Pe curând!